În sfârșit, după 100 de ani, adică nu ani, mă, da, am făcut în sfârșit 160 de chei astea, cheițe și în sfârșit pot să-mi cumpăr pomnul, mă, frate. Știu că nu pare mare lucru, dar hai să mi-l fac până la level 5 măcar, nu știu dacă pot mai mult. Pe o suprafață mai mare, motorul. Așa. Să vedem. Level 5 și ăsta e level 6. Nu pot să cred. Mamă, cu ce să-mi schimb? Cred că îmi schimb cu fulgerul ăla. Nu pot să cred. Da, voi preferi și dacă vrei să fac și niște videoclipuri cum mă duc pe ăsta, pe blog de sau blog de șuri altfel, să-i bat pe toți ăia, să lăsați un comentariu sau un like. Nu știu dacă comentariile vor fi activate, dar nu știu, să lăsați în comentarii dacă e ceva sau like.